Nu mai treci. Gata. Bă, dar de înaintat înaintează, a? Băi, dacă m-am rămas și eu, ce pula mea atâta, mă? Tot acolo pe groapă, frate, pe groapă. Mamă, ce fac, mă? Bă, dar prost ești și ăsta, să-mi bag pula în gura mea. Bă, dar te mănâncă și pe tine mai rău ca pe mine. Bă, stai atent că nu treci, că e groapă. Mănâncă grav. Da, tătălanul, bă, băiatule. Bă, eu te înțeleg, noi toți proști. Da, Și tu! coaie. Uite ce râde ăla de acolo, ia mai râs mă odată. Dorele, ia mai foame. E gropiță acolo, se lasă de puțică. Acolo, la fund mai e rău. Îl duci mai rău la fund. Aici a rămas. Uai! Al meu acolo. Băi, dar filmează aici un pic, să se vadă ce ia uite. Ia pune-mă piciorul jos. Ia, bag, mă nu coaie, bagă-te în bă. Ce mă? La genunchi, mă. Lasă-mă, mă, băiatule. Hai, Polo, ce faci? Că noi plecăm. Bă, dacă mi-au avânt tot îl trec. Nu treci coaie, ești nebun? Nu-l treci că-i gaură, mă, Polo acolo. Nu mai interesează, îl trec. Da. Păi nebun, mă. Păi hai, scoate troliul și dă-i, agață-te. Bă, dar pune mânușile, sunt curat pe mâini, să-mi bag